Bună ziua, domnilor și domnilor, sunt Georgia Deacon, maestrul tău Feng Shui. Mă bucur nespus că și în această joi suntem împreună, tocmai pentru a descoperi împreună calea către adevăr, către lumină, către armonie, către bunăstare, către toată acea pace interioară care specifică fiecăruia dintre noi, o descoperim împreună în cadrul fiecărei emisiuni. Emisiunea Totul este Feng Shui vine în întâmpinarea voastră, după cum știți, cu răspunsuri și întrebări, cu problematici multiple, cu soluții pentru problemele voastre, cu afirmația săptămânii care, așa cum îmi mărturisiți, vă bucură și vă înnobilează viața și, mai mult decât atât, cu previziuni diverse care, în măsura în care le potențați sau le minimalizați, reușiți să le speculați astfel încât să vă aducă plus valoare vieții voastre. Ce mi-am propus pentru astăzi și am să vă rog să nu vă supărați pe mine, pentru că e foarte important să conștientizăm valoarea informațiilor date. Pentru astăzi mi-am propus să sărim un pic peste partea de previziuni, pentru că, iată, avem foarte, foarte multe întrebări pe finalul acestui an. Vorbim despre întrebări care vizează schimbările casei, schimbările biroului, modificări energetice, modificări ale locului de concepere a proiectelor de viitor. Așa că toate aceste întrebări, ca să pot să vă răspund, m-am hotărât ca astăzi să o las mai moale, în limbaj popular, cu previziunile, pentru că sunt și colegii mei pe care îi puteți vedea în ceea ce privește acest aspect, dar pentru mine cel mai important astăzi este să pot să vă răspund în mare măsură întrebărilor legate de propria voastră evoluție. Și aici vorbesc despre un întreg curs care, în mod normal, ține o zi întreagă de dimineață până seara. Este vorba de cursul Bazele Feng Shui Practici Intensive, pe care, bineînțeles, îl puteți face dacă doriți cu mine sau cu alte persoane. Puteți întreba în redacție cum aveți posibilitatea de a participa la acest curs, dar din acest curs v-am ales cele mai importante noțiuni în ceea ce privește clădirea în care stați, locația pe care o alegeți, biroul unde munciți, patul unde dormiți și, bineînțeles, locul unde luați masa. Foarte multe întrebări vis-a-vis de aceste aspecte, pentru că oamenii mă urmăresc de prin țară și din afara țării și le mulțumesc tuturor celor care sunt alături de mine. De aceea, ceea ce vom prezenta astăzi este inedit. Este un curs condensat, gratuit, pe care, iată, cu ajutorul acestei minunate televiziuni 6TV vi-l pune în palmele voastre, trebuie doar să aplicați ceea ce eu vă învăț în această emisiune. Deci vom avea timpul nostru exclusiv pentru amenajările interioare și, bineînțeles, dacă doriți să faceți lucrurile ca la carte, măsurătorile sunt de bază. Vom ajunge imediat și la partea de măsurători, pentru că o luăm pe rând, nu scăpați așa ca gâsca prin apă. Eu trebuie să știți că sunt, pe maestru zilei sunt metal yin, așa că metalul yin este o structură extrem de organizată, extrem de serioasă, de punctuală și pentru mine contează foarte, foarte mult ca fiecare dintre voi să înțeleagă exact ce are de făcut. Fiecare pas în parte contează, el face parte dintr-un puzzle de armonizare a ființei noastre cu tot ceea ce ne înconjoară. Și atunci menirea mea este îndeplinită dacă voi reuși să vă îmbunătățiți viața. În sensul acesta o am pe doamna Maria din Italia. Vreau să vă mulțumesc, doamna Maria, că mă urmăriți, că sunteți alături de mine, că fiecare emisiune este atât de importantă pentru dumneavoastră. Și vreau să vă transmit și eu un mesaj pe această cale, deși vorbim aproape săptămânal la telefon. Acest mesaj vă vizează nu numai pe dumneavoastră, ci și pe persoanele care mă urmăresc și nu îndrăznesc încă să îmi scrie. Indiferent ce circulă pe internet, pe Facebook, pe media, în afara televiziunii 6TV, întrebați-mă pe mine în mod direct, pentru că internetul este plin de tot felul de informații netestate, necalibrate, care au fost prinse din zbor de diverse persoane amatoare și puse acolo, hai să vedem ce impact au, câte link-uri iau și așa mai departe.
Deci, întrebați-mă pe mine pentru că este gratuit. Nu vă costă absolut nimic, vă costă doar o secundă din timpul vostru să vă alocați 5 minute, să puteți să-mi scrieți un mesaj și în măsura în care reușesc în ziua respectivă vă răspund. Dacă nu, cu siguranță în decurs de 48 de ore vă răspund. Revenim la afirmația săptămânii, pentru că aceasta, după cum știți, este atât de împământenită și atât de folosită și are rezultate atât de uimitoare de benefice din perspectiva celor care au testat afirmațiile săptămânii, încât nu am cum să sar peste acest capitol, drept pentru care afirmația săptămânii pentru săptămâna aceasta este următoarea. Cred că pot manifesta energie divină în interiorul și în exteriorul meu. Repet, cred în manifestarea energiei divine în interiorul și în exteriorul meu. Această afirmație am ales-o în mod special în această săptămână, pentru că în structura vibrațională a anului 2017, iată, vorbim despre o traversare într-o mare de conflicte. Știți foarte bine că la începutul anului 2017 nu mi-a plăcut să vin și să spun în fața voastră că anul 2017 este un an de încrâncenări, este un an de competiții majore, este un an de burzuluieli în care foarte multe persoane se vor rupe din structurile deja existente. Mi-a plăcut să vă spun că tot acest an este plin de provocări și provocările acestea sunt la nivel cognitiv, în primul rând, pentru că a fost un an de cocoș, drept pentru care inteligența era la mare înălțime și încă mai este. Și argumentele cognitive erau cele care contau foarte, foarte mult. V-am povestit în fiecare lună cum puteți să estompați și să potențați energiile benefice. V-am povestit care sunt elementele și resursele pe care le puteți folosi. Iată, și în această săptămână, afirmația pe care am ales-o este una extrem de puternică pentru că implică energia Universului. Acolo unde Dumnezeu își lasă amprenta, acolo unde energia divină vine să binecuvânteze momentul creației, totul se leagă ca prin minune. Ceea ce face ca ulterior să existe impedimente, ceea ce face ca noi să ne împiedicăm, ceea ce generează la un anumit moment dat o energie stagnantă, se află numai și numai în mintea noastră, pentru că mintea noastră are această predispoziție inițială de a trăi într-o permanentă frică, într-o permanentă circumstanță de apărare, acolo unde nici măcar poate nu există vreun risc sau vreo probabilitate că ceva s-ar putea întâmpla cu noi. Iată că mintea noastră inventează tot felul de situații, tot felul de cazuri în care ar trebui să ne temem la un anumit moment dat chiar și de umbra noastră. Toate lucrurile astea vă spun că nu vă aduc beneficii, vă aduc doar frustrări, doar stări de angoasă și la un anumit moment dat pot ajuta chiar la apariția depresiei. De aceea, pentru a vă putea detașa de gândurile acestea, v-am adus în prim plan această afirmație: cred în manifestarea energiei divine în interiorul și exteriorul meu. Asta înseamnă că eu mă las condus de energia divină, mă abandonez, iar mintea mea, cea care la un anumit moment dat este predispusă să gândească, să facă, să dreagă, să conceapă tot felul de planuri, de proiecte, mai mult sau mai puțin fezabile pentru mine, da? Este pusă doar la treabă atunci când, într-adevăr, am nevoie de un plan riguros și de un executant care să manifeste rațional implicarea mea în carne și oase, în aspectele palpabile ale vieții. Manifestarea energiei divine vine ca o binecuvântare dată de Dumnezeu, care la un anumit moment dat pentru noi oamenii pare mult prea facilă, mult prea la îndemână, mult prea față
față în față cu ochii noștri. Adică ne gândim, doamne, dar să fie oare lucrurile atât de simple? Să-mi fie mie atât de ușor doar să apelez la energia lui Dumnezeu și să-i spun, Doamne, ajută-mă să, sau Doamne, dă-mi ceea ce-ți cer, sau Doamne, împlinește voia pentru ca eu să primesc. Poate că toate lucrurile astea sunt atât de ușor de realizat, încât tot ceea ce este simplu pare foarte, foarte complicat. Și atunci avem nevoie de foarte multe dogme, avem nevoie de manuale în care să ni se spună exact ceea ce trebuie să cerem, cum trebuie să cerem, cum trebuie să manifestăm, drept pentru care instituția credinței, de fapt, credința s-a transformat într-o instituție. Și atunci, totul, în complicățenia existenței, devine extrem de alambicat. Eu vreau să vă spun că lucrurile sunt extrem, extrem de simple. Nu avem nevoie nici de dogme, nu avem nevoie nici de instrumente extraordinar de complicate și complexe. Avem nevoie doar de puterea credinței și de dorința noastră de manifestare. În momentul în care voi ați gândit ceva benefic pentru voi și pentru cei din jurul vostru, acel lucru se află deja pe țeava manifestării, se află deja pe canalul de materializare. Drept pentru care voi aveți capacitatea de a manifesta ceea ce gândiți prin vorbele voastre și ulterior, făcându-vă un plan riguros, inclusiv prin faptele voastre. Lucrurile astea le vom reitera la începutul anului 2018. Iată că revenim la lecția primă din anul 2017, acolo unde vă întrebam dacă într-adevăr știți cum să vă faceți un plan pentru anul ce urmează, știți care sunt prioritățile voastre, știți de unde plecați și unde vreți să ajungeți. Dar asta este o altă lecție în care vom vorbi despre eficientizarea energiilor de materializare. Până atunci, haideți să revenim la ceea ce mi-am propus, respectiv întrebările voastre vis-a-vis de casă, de birou, de pat, de locul în care munciți, mâncați, dormiți, iubiți și așa mai departe. Și pentru asta mi-am făcut un plan, bineînțeles, știți că mie îmi plac foarte tare planurile și îmi plac foarte tare lucrurile făcute meticulos. De aceea, haideți să începem de la exteriorul unei clădiri, exteriorul unui teren, exteriorul unui apartament. Cât de important este exteriorul acestui loc în care trăim sau muncim? Foarte, foarte important. Unii dintre noi am spune că la un anumit moment nu contează ce ne înconjoară, contează doar ce este înăuntru. Este parțial corect acest lucru pentru că, într-adevăr, ponderea aspectelor pozitive le putem avea în interiorul casei sau în interiorul biroului, dar ele sunt influențate în mod direct și de ceea ce ne înconjoară. De exemplu, pot să vă dau un exemplu concret vis-a-vis de casa mea. Nu-mi permit să vorbesc despre casele altor persoane sau altor clienți, pentru că fiecare își dorește să rămână în anonimat și mi se pare absolut normal. Facem un contract de confidențialitate în momentul în care intru în casele voastre, dar despre casa mea pot să vorbesc liniștită. Și pot să vă dau un simplu exemplu. Iată, casa mea are o orientare către sectorul de sud-est 3. Așa cum v-am povestit în alte emisiuni, în Feng Shui avem 24 de munți, reprezentând 24 de puncte cardinale. Fiecare dintre punctele cardinale pe care deja le știți, nord, sud-est, vest, punctele principale și cele secundare, nord-vest, sud-vest, nord-est și sud-est, da? Având o împărțire a câte 15 grade și fiind împărțite pe trei categorii, respectiv nord 1, nord 2, nord 3, nord-vest 1, nord-vest 2, nord-vest 3, vest 1, vest 2, vest 3 și așa mai departe, da? Deci, în total, sumarizează 24 de puncte cardinale identificate pe lopan sau pe busola Feng Shui, așa cum este ea denumită, cei 24 de munți.
Acești 24 de munți au o însemnătate extraordinar de mare, pentru că, în primul rând, ne arată fluxul de energie pozitivă și fluxul de energie negativă în ceea ce privește casa noastră. Aspectele exterioare și ele sunt foarte, foarte importante. Ne întoarcem la conceptul de bază care este reprezentat de conceptul celor 5 elemente, apă, lemn, foc, pământ, metal, care ele se află într-un ciclu constructiv, într-un ciclu de consum și într-un ciclu de distrugere. Aceste trei cicluri se regăsesc atât în interiorul casei noastre, cât și în exterior, dar pentru că noi vorbim despre exterior în momentul de față, vom conștientiza faptul că dacă, de exemplu, avem un acoperiș în valuri, da, ceea ce reprezintă elementul apă, și vom avea de jur împrejur blocuri înalte, suntem înconjurați de element lemn. După cum știm, sau poate vom învăța în cursul Bazele Feng Shui Practici Intensive, elementul apă hrănește elementul lemn. Deci ce se va întâmpla cu casa cu acoperișul în valuri? Ei bine, va alimenta prosperitatea tuturor blocurilor înalte, pe când ea va fi secătuită, pentru că elementul lemn consumă energia elementului apă. Este doar un simplu exemplu, n-am ajuns încă să vă povestesc despre energia casei mele, dar am să vă spun doar atât că eu, fiind față în față, stau la bloc, ca marea majoritate a celor care mă urmăresc, și fiind față în față cu energia liftului, da, mă aflu chiar pe un sector, pentru că ușa mea este pe sectorul de nord 2, chiar sectorul de carieră alimentat de zi, de șobolan, da? Mă aflu chiar în structura unui potențial risc de pierdere de energie pe elementul carierei. Drept pentru care energia liftului trebuie estompată. V-am dat un exemplu atât pentru cei care stați la casă, da, iată cum acoperișul poate să influențeze prosperitatea casei voastre, a celor care stau și produc în casă, și iată cum la bloc, da, doar prin prisma faptului că ai ușa apartamentului față în față cu liftul, îți poate influența într-o manieră negativă sectorul respectiv. În momentul în care vorbesc despre sectoare, mulți dintre voi m-ați rugat să reiterez palatul, structura celor 9 palate, respectiv harta Pacua sau Bagua. Nu cred că vom avea timp în emisiunea aceasta, dar vă spun că mare parte din cele mai importante sectoare ale casei le reprezintă, pentru că văd în fiecare zi oameni care îmi intră în cabinet și îmi spun: nu știu cum să fac să-mi schimb jobul, să câștig mai mulți bani sau să mă înțeleg mai bine cu membrii familiei. Deci, cel mai important sector, după părerea mea, este sectorul de sud-vest, care este sectorul de dragoste, și dacă dragoste nu ai, nimic nu ai sau nimic nu ești, da? Așa că potențați-vă în mod expres acest sector. Dacă sunteți singuri sau dacă lăsați disarmonia să intre în familia voastră, cu siguranță nu vă veți mai putea bucura de energia banilor sau de energia creșterii în carieră. Și după ce echilibrați acest sector, sectorul de sud-vest, aveți mare, mare grijă cu sectorul de nord, care reprezintă sectorul carierei. Este un sector de apă, un sector care aduce creșterea în carieră și, bineînțeles, specifică animalului șobolan, care va să zică: cum stăm cu amplasarea apartamentului și a casei în exterior? Foarte importante sunt cele 4 animale celeste. Vorbim pe sectorul de vest, haideți să o luăm cu nordul, dacă v-am vorbit despre nord. Pe sectorul de nord vorbim despre broasca cestoasă, care este reprezentată de un munte, da, asta pentru că carapacea broastei cestoase reprezintă stabilitate. Știm foarte bine că broasca cestoasă este un simbol al longevității, da, al stabilității. Ei bine, în structura Feng Shui-ului, ea este reprezentată de un munte, da?
Și atunci, pentru carieră, avem neapărată nevoie de această broască țestoasă pe sectorul nordic și ea trebuie să fie obligatoriu neagră. Da? Nu vă rog din inimă să nu achiziționați acele broaște din rășină care sunt sub forma aurie, îi scoateți banul, îi băgați banul, o întoarceți cu fundul, cu fața, cu spatele, pe față, pe spate. Am întâlnit un milion de variante. Vă rog din inimă, dacă tot vreți să puneți o broască, da? Și vorbesc despre broasca de carieră, nu broasca cu trei picioare, că este mare diferență între cele două broaște, da? Broasca cu trei picioare este o altă poveste, ea are structura stelelor zburătoare pe spate, foarte important, și în condițiile în care o veți amplasa trebuie făcută o măsurătoare extrem de corectă, iar banul nu se bagă și se scoate în fiecare zi, cum scrie pe internet sau cum au sesizat diverse alte persoane care m-au întrebat, știți, eu bag banul în fiecare dimineață și îl scot în fiecare seară, e bine? Și atunci m-am luat cu mâinile de cap și am zis, Doamne Dumnezeule, dar ce se mai inventează în lumea asta, tocmai pentru a maximiza, poate la un anumit moment dat, importanța remediilor care, după părerea mea, sunt extrem de importante, amplasate pe sectoarele și gradele exacte. Deci, dacă vă luați o broască țestoasă și o puneți alandala prin casă cu băgați banul, scoateți banul, din păcate trebuie să vă spun că această broască va avea doar rol decorativ. Mai departe, Dumnezeu cu mila, dar dacă urmăriți emisiunile mele sau dacă veniți la cursurile de bazele Feng Shui practici intensive, dacă aduceți harta casei voastre în discuțiile pe care noi le purtăm împreună, veți vedea că există un anumit loc specific unde se potențează această energie de prosperitate și creșterea carierei, în care voi puteți să vă folosiți atât de broasca cu trei picioare cu banul în gură, da? Cât și de broasca de carieră, cea care oferă stabilitate în structura voastră evoluționară. Bun, m-am referit la sectorul nordic și cred că am vorbit destul de mult despre acest sector. Mai avem alte trei sectoare prioritare reprezentate de sectorul sudic. De sectorul nordic, ce am uitat să vă spun este că e un sector de apă. Deci dacă întotdeauna veți dori să proiectați pe cariera voastră resurse multiple, ascensiune, succes și așa mai departe, o veți face cu ajutorul apei yang. Apă yang înseamnă fântână în mișcare, înseamnă pești în acvariu, înseamnă vazele acelea decorative pe care le puteți lua de oriunde, prin care se plimbă tot felul de sclipiciuri, tot felul de figurine, da? Înseamnă o morișcă cu apă, înseamnă tot ceea ce găsiți ca și apă în mișcare. Am găsit foarte multe forme și noi, bineînțeles, că putem să vă recomandăm în funcție de stelele zburătoare, pentru că analiza unei case se face suprapunând toate școlile Feng Shui-ului și văzând într-un final dacă patentul final, adică energia finală a stelelor zburătoare, permite ca energia apei yang să fie folosită pe sectorul nordic, ceea ce este recomandat din start. Bun, revenind la sectorul sudic, pe sectorul sudic avem o altă mâncare de pește cu o altă entitate și aici vorbim despre pasărea Phoenix. Dacă mai țineți minte, casele la țară, vorbim de casele de acum 100 de ani, poate și acum 80 de ani, erau orientate, adică aveau fața către sectorul de sud. Asta pentru că vânturile băteau din nord și ca să se protejeze, ca să poată să aibă acea protecție față de tot ceea ce însemna intemperii, vreme și așa mai departe, își așezau casa cu intrarea dinspre sud. Dar mai există o justificare vis-a-vis de această intrare, care, după părerea mea, mi se pare că prea mare este coincidența să fie doar așa o simplă banalitate în ceea ce privește amplasarea intrării caselor. Intrarea caselor sau deschiderea lor sau orientarea este obligatoriu să fie cât mai largă, sub forma unei văi, sub forma unei cozi de Phoenix. Dacă vă aduceți aminte, pasărea Phoenix de culoare roșu stacojiu, da, are atașată o coadă spectaculoasă. Este o coadă
plină de vâlvătaie, plină de flăcări. Și cum este această coadă? Ei bine, este un pic ondulată, da? Adică un pic ca o vale. Această simbolistică pe care Feng Shui-ul și-a însușit-o ne recomandă nouă ca întotdeauna sectorul sudic să aibă deschidere, sectorul sudic să aibă viziune, să se poată potența această pasăre Phoenix care vine cu oportunitățile și nu numai cu oportunitățile, vine și cu faima, cu recunoașterea, cu susținerea mentorilor și așa mai departe. Bineînțeles că toate lucrurile astea pot fi potențate într-o manieră extrem de benefică în momentul în care voi conștientizați că pasărea Phoenix trebuie să fie pe sectorul sudic și potențați această entitate în maniera cea mai bună cu putință. Bun, mai avem două alte direcții principale, este vorba de sectorul de vest și sectorul de est, care, după părerea mea, sunt la fel de importante ca și sectorul nordic și sectorul sudic. Ei bine, sectorul de est îl iau pe el primul pentru că sănătatea este primordială în viața noastră. Sectorul estic este reprezentat de dragonul verde. Sănătatea, la fel ca și în structura energiei chakrelor, este reprezentată de culoarea verde, tot ceea ce este vindecător, plantele vindecătoare, tot ceea ce aduce surplus de liniște și pace interioară în structura vibrațională a ființei noastre, are culoarea verde. De aceea trebuie să țineți cont foarte, foarte mult că sectorul estic este un sector de lemn și este reprezentat de dragonul verde, un dragon extraordinar de puternic, pe care, dacă vi-l puteți imagina sau dacă nu vi-l puteți imagina, vă pot trimite eu poze pe Facebook ca să-l puteți vedea exact, pentru că el are o coadă extrem de ondulată, da? Vine așa ca o coadă de șarpe, iar capul lui este unul foarte frumos, implică foarte multă energie caldă, călduros, da? Așa. Și bineînțeles că dragonul verde are patru picioare care se împlântează în structura elementelor celeste. Asta înseamnă că vindecarea noastră vine de la Doamne, Doamne, adică vine din structura Universului de deasupra. Dacă dragonul verde este bine reprezentat, inclusiv sănătatea noastră va fi și ea foarte bine reprezentată. Ce mai reprezintă acest dragon verde și cum îl putem identifica? Dacă stați la casă, da, vă uitați pe sectorul vostru de est. Și dacă sectorul vostru de est, în sectorul vostru de est, veți regăsi un bloc în trepte, știți că mai sunt blocurile acelea cu terase, sau dacă veți regăsi o casă cu mai multe acoperișuri în ape, sau dacă aveți mai întâi o casă mai mică și una mai mare și una și mai mare după toate aceste case, veți regăsi structura energetică a dragonului verde, drept pentru care veți conștientiza și faptul că bărbatul casei, adică cel care aduce energia yang în structura vibrațională a casei, este foarte bine aspectat și el aduce mulți bani în structura casei. Este de dorit ca dragonul verde să fie foarte bine reprezentat, pentru că stâlpul casei, în principal, dacă ne dorim o casă susținută de energia masculină, ar trebui ca banii să fie alimentați în mare măsură, nu spun acum să nu mă înțelegeți greșit, de faptul că femeile nu pot aduce mulți bani, pot la fel de bine ca și bărbații, dar de dorit, vă spun de dorit, este ca acolo unde avem dragonul verde, bărbații să fie de fapt stâlpul adevărat al casei, inclusiv din punct de vedere financiar. Și vreau să mai vorbesc pe scurt, pentru că vreau să trec destul de mult prin întrebările voastre. Tot ceea ce vă povestesc este legat de ceea ce m-ați întrebat. N-am mai pierdut timpul să spun de la cine a venit întrebarea aia, aia și aia. Le iau pe toate pe rând, pentru că important este să înțelegeți că exteriorul casei contează la fel de mult ca și interiorul casei. Și dacă cumva vine un maestru Feng Shui sau cine a venit la voi să vă facă măsurătorile și nu
începe din afara casei, să știți că măsurătoarea respectivă este compromisă. Măsurătoarea fără gestionarea exteriorului casei este ca și cum n-ar fi. Ca și cum ai avea o jumătate de corp, ca și cum ai mânca cu, doar cu mânerul lingurii, fără să mai ai partea prin care iei ciorba. Deci vă spun că foarte important și vreau să țineți minte acest lucru, este faptul că exteriorul casei contează la fel de mult ca și interiorul acesteia. Când spun casă, mă refer inclusiv la un apartament, la o garsonieră, la o cutie în mijlocul drumului, nu știu, la ce vreți voi, orice se poate feng shui, absolut orice fel de birou, orice fel de loc, orice fel de casă, bloc, palat și așa mai departe, poate primi energia armonizării interiorului și exteriorului. Bun, revenind la sectorul de vest, pentru că numai el ne-a mai rămas în ceea ce privește animalele celeste. Vorbim despre acel sector care aparține tigrului alb. Sectorul de vest este un sector de metal, este sectorul copiilor sau sectorul călătoriilor și este reprezentat de energia feminină. Este tigrul alb, este acea entitate divină, acea entitate celestă care, după cum știți, în mai multe remedii a fost reprezentat cu comoara familiei sub picioarele sau sub labele tigrului. Ei bine, asta face tigrul alb, păstrează comoara familiei, păstrează integritatea ei, are grijă de copii, pentru că la un anumit moment dat putem să extrapolăm și să vedem că de adevăratele copiii sunt comoara familiei și ei sunt cei care duc mai departe toate învățăturile, toate lucrurile bune, dar vorbind ad literam și despre bogățiile familiei, putem spune că pe sectorul de vest se află această entitate care păzește inclusiv aspectele de aspectele pecuniare ale familiei, adică banii. Bun, în condițiile în care veți vedea că tigrul este un personaj destul de echilibrat ca și formă, dar în reprezentarea mistică, în reprezentarea metafizică, el este reprezentat printr-un deal molcom, care coboară și coboară și coboară. Deci acest deal molcom este, reprezintă vibrația tigrului alb și cu siguranță foarte important pentru voi, pentru cei care vor să aprofundeze, este să știți exact unde este gura tigrului, unde este gura dragonului, unde este coada dragonului și ochii acestuia, pentru că veți vedea toate aceste elemente contează, bineînțeles, atunci când îți potențezi animalele celeste, ce faci cu ele și cum multiplici energia pe care ele ți-o oferă. Am vorbit, am răspuns celor mai importante întrebări despre amplasarea exterioară a casei. Ceea ce vreau să mai punctez este momentul în care vă alegeți terenul. Sunt întrebări care vizează, de exemplu, construcția unei viitoare case. După părerea mea, cel mai fezabil pentru a vă face feng shui-ul viitoarei voastre case este să vă alegeți un teren în funcție de ceea ce vă oferă energia locului respectiv. Poate că vi se pare la un anumit moment dat bizar, hilar sau mai știu eu cum să chemați un maestru feng shui și să se uite la fața locului la un câmp sau o împrejurime între alte case sau un loc viran. Dar să știți că acest lucru este extrem, extrem de important, pentru că energia intersecțiilor contează, energia drumurilor contează, energia aerului care înconjoară acel teren contează. Dacă, de exemplu, pe terenul respectiv aveți un pom, doi pom, 10 pomi, o livadă, un câmp de pișuleți, de porumb sau mai știu eu ce, toate aceste lucruri contează. Dacă sunteți singuri în mijlocul unei prerii, dacă aveți un vecin 2, 10 sau 100, toate aceste lucruri cumulate
poate vă influențează energia casei voastre. Dar bineînțeles că toate lucrurile astea mi-ar fi foarte, foarte greu să vi le povestesc într-o singură emisiune, poate într-o sută de emisiuni, pentru că ceea ce învățăm noi la cursul Bazele Feng Shui Practici Intensive este de adevăratele un cumul din tot ceea ce eu am strâns de-a lungul experienței mele și din tot ceea ce am învățat de la toți maestrii cu care am lucrat până în până în această clipă. Bun. Ceea ce vreau să vă spun este că foarte important este să vedeți dacă intrarea principală, am revenit acum la ceea ce reprezintă energia casei, energizarea casei voastre, da? Deci, intrarea principală, dacă se află sau nu se află pe un sector Yang. Dacă acest sector este unul Yin, vom vedea că ar trebui să potențați în așa măsură, adică să aprindeți o lumină puternică sau să aduceți mai multe plante sau să creați deschidere, nu știu, prin oglinzi sau să amplasați un tablou care să creeze perspectivă. Există foarte multe variante prin care puteți face dintr-un loc Yin un loc Yang. Dar acum referitor am o întrebare foarte importantă care mă vizează alegerea unui spațiu de birouri. Cum aleg un spațiu de birouri ca acel spațiu să fie unul extrem de productiv, care să producă mulți bani? Ei bine, ceea ce am scos ca și justificare în ceea ce privește amplasarea unui birou, am povestit despre intrarea principală. Aceasta trebuie să fie pe o energie Yang, pe o energie în care ar trebui să se localizeze într-o zonă aglomerată, plină de mișcare și de lumină. Intrarea în sine ar trebui să fie una largă, cu deschidere mare, în care să poată să intre cât mai multă lume. Dacă, de exemplu, faceți o intrare meschină, în care oamenii să se furișeze așa într-o rână, la un anumit moment dat veți constata că și afacerea voastră tot așa se furișează într-o rână prin piața, prin cotațiile piețelor. Drept pentru care vă recomand să fiți generoși atunci când vă doriți să dezvoltați un business de genul acesta, pentru că prosperitatea voastră vine în foarte mare măsură pe acolo pe unde intră energia Yang. În fața intrării, foarte important este să nu aveți elemente negative. Care sunt aceste elemente negative? De exemplu, nu vă puneți coșurile de gunoi în fața casei, sub nicio formă, valabil și pentru persoanele care stau la casă sau la bloc. Am văzut, de exemplu, pentru că unora dintre clienții mei le lene să își ducă o dată pe săptămână tomberonul la poartă, îl lasă chiar în fața casei, drept pentru care ia gândiți-vă cum ar fi ca voi, minunați ce sunteți, să stați cu gunoiul în farfurie. Pentru că fața casei voastre este cea care invită energia către interiorul casei voastre. Și dacă o invităm cu gunoiul în față, ce Dumnezeu îi face mai departe? E ca și cum în momentul în care ne așezăm la masă și ce poftă mie de o mâncare bună, ia să vedem cum mă energizez eu cu această mâncare, în farfuria mea să descoper că de fapt am un maldăr de gunoaie. Mi se taie de tot. Drept pentru care energia ce face? Se transformă. Și transformarea ei ce mi-aduce? Nimic bun, vă spun eu. Deci, fără coșuri de gunoi în fața casei, în fața apartamentului, mai sunt persoane care mai au, din păcate, ghiena lângă intrarea în casă. Am fost în diverse blocuri unde se află localizată față în față sau chiar colț în colț, da, ușa apartamentului cu ușa ghienei. Ei bine, de la ghienă vin diverse odoruri, faceți în așa fel, chiar dacă nu vă aparține și nu este spațiul vostru propriu și personal, ca în locul în care se depozitează gunoiul să existe un miros plăcut, să existe curățenie lucie, da? Adică să poți să intri într-un spectru de admirație față de zona tomberonului, pentru că energia care se emană de acolo influențează în egală măsură și casa voastră. Bun, ce mai reprezintă elemente negative? De exemplu, stâlpii amplasați chiar pe direcția intrării. Stâlpii reprezintă șar negativ sau săgeți otrăvite,
care energizează într-o formă extrem de agresivă, agresivitatea aduc aceste elemente negative, tot ceea ce mișcă pe structura vizată de acest șar. Colțurile clădirilor mari, în momentul în care sunteți într-un spectru dreptunghiular, să spunem, sunteți într-o piață, da? În piața, habar n-am, Șar de Gol, dăm un exemplu, în București, da? Și aveți o altă clădire care își proiectează colțul chiar pe linia biroului vostru. În acel moment, cu siguranță, sunteți predispuși ori unor dureri de spate, ori de ceafă, ori de cap, ori s-ar putea să vă doară mâinile, picioarele, etc. În funcție de ce vă afectează și către ce se reflectă acel colț, acel șar negativ. În momentul în care am fost în Malaezia, am văzut diverse clădiri foarte înalte, zgârie nori, care, acolo totul este Feng Shui, da? La fel cum ar trebui să se întâmple peste tot în lume, dar am văzut acești grie nori care sunt în concurență din punct de vedere al business-urilor, foarte multe clădiri în care se cotează bursele în Malaezia și în contextul acesta există o concurență fantastică vis-a-vis de cine câștigă mai mult. Și atunci, ca să poată să-și estompeze unii altora energiile, și-au pus tot felul de șaruri, tunuri, oglinzi și așa mai departe pe clădirile concurenței. Asta nu înseamnă că au reușit în mare măsură să afecteze veniturile celorlalți, pentru că și ceilalți au răspuns, bineînțeles, cu experiența unui alt maestru Feng Shui, reflectând sau respingând acea energie de disarmonie, de pierdere de bani. Deci, după cum vedeți, aceste șaruri negative trebuie absolut obligatoriu respinse, rejectate. În sensul acesta, avem acele oglinzi pacua de reflectare, da, cele care sunt convexe, nu concave, dar cele care se găsesc pe piață în momentul de față sunt de dimensiuni foarte, foarte mici și cu cât dimensiunea ceva de genul ăsta, cu cât dimensiunea este mai mică, cu atât efectul ei este mai mic. De aceea, în momentul în care vreți să vă amenajați biroul, gândiți-vă dacă cumva aveți un șar negativ pe voi sau vreo săgeată otrăvită, ca elementele pe care le folosiți în capacitatea de respingere să fie dimensionate, adică nu o să puteți să împușcați elefantul cu praștia, cu siguranță. Sau în alt context să omorâți vrabia cu tunul. Gândiți-vă foarte bine ce vreți să rejectați, ce fel de energie doriți să respingeți și calibrați remediul respectiv pe măsura energiei primite. La fel se întâmplă și cu energia cimitirelor, pentru că acesta este un alt aspect de care m-ați întrebat și vă mulțumesc pentru toate întrebările. Mă bucur foarte tare că v-ați mobilizat așa de mult pe ultima 100 de metri și de aceea am și ales să răspund exclusiv întrebărilor voastre. Deci, energia cimitirelor este o energie de tip in. În sensul acesta, iată, mi-a scăpat, nu m-am pregătit și nu v-am adus placa de respingere a energiei in, dar o am cu siguranță, dacă doriți, o puteți vedea pe site-ul nostru, totul este Feng Shui. Veți constata că această placă yin este una în care energiile în exces ale structurii yin trebuie cu siguranță respinse. De ce? Pentru că ea aduce energia în exces, vorbesc de excesul energiei yin, da? Ea aduce somnolență, aduce boală, aduce stagnare, aduce regresie, aduce tot ceea ce înseamnă energia ocultă. Și la un anumit moment dat, dacă este mult prea multă, aduce energie de boală care poate degenera în energia morții. Bineînțeles că nu ne sperie toate aceste lucruri, foarte important este să știm cum să contracarăm această energie yin, la fel cum și excesul de energie yang, ca de exemplu o școală, o universitate și așa mai departe, o formă în care o grădiniță în care totul se
mișcă în continuu și o gălăgie permanentă reprezintă exces de energie yang și atunci vom vedea că structurile, casele care sunt amplasate lângă acest tip de învățământ vor fi supraenergizate și nu vă veți putea odihni bine. Pe când într-o casă yin, energia de bază este energia somnului. Întorcându-ne la ceea ce vreau să vă spun la începutul emisiunii, iată, mai am un milion de întrebări pe care vreau să le trec în revistă ca și răspunsuri. Ce vreau să vă spun, că înainte să faceți orice fel de modificare exterioară, interioară, vă rog mult, mult de tot să vă faceți o purificare a casei. Și această purificare o puteți face cu bolul mistic tibetan și așa vreau să închei această emisiune, pentru că m-ați rugat de multe ori să mai cântăm bolul, iată, bolul mistic tibetan, care în momentul în care vă acordați la energia lui, reușește să purifice tot ceea ce voi doriți să purificați în casă. Ca să puteți să fiți în structura bolului, vă mulțumesc! Acesta este doar unul dintre elementele pe care îl puteți folosi în momentul în care purificați casa. Bineînțeles, bețișoarele parfumate trebuie să nu vă lipsească. Acesta este unul dintre formele pe care eu le recomand. Sunt bețișoarele cu cei 7 arhangheli. Foarte important este să vă folosiți inclusiv de energia mentorilor, energia divină, energia îngerilor, să-i chemați de fiecare dată când aveți nevoie de ei și cu siguranță ei vor veni lângă voi. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine, vă îmbrățișez, vă iubesc și cu siguranță în emisiunea următoare vom continua șirul întrebărilor, pentru că iată, timpul este în permanență, ne aleargă. Vă iubesc și aduceți-vă aminte că în viața voastră totul este Feng Shui.